să vă rog să mergeți la vot. Pentru simpatizanții partidului PBCCD, Partidul Băutorilor de Țuică Creștini și Democrați, îi rog să meargă mai dimineață la vot, că până seara nu o să știe dacă mai ajung, și să voteze semnul electoral pruna. Sloganul nostru electoral este: nici la bal, nici la spital, vrem ajutor social. Nu ne place munca, fiindcă apa nu-i ca țuica. Și am să vă spun acum o baladă despre prun. Doamne, când ai făcut omul, cu el ai făcut și pomul. Dar când ai făcut românul, l-ai făcut frate cu prunul. Dintre toate fructele, nouă ne plac prunele. Dintre pomi, numărul 1 pentru români este prunul. Prunele sunt bune coapte, dar mai bune distilate. Că pruna e pusă în valoare când o transformi în licoare. În vreme de pandemie, noi bem țuică, că se știe și s-a dovedit constant cel mai bun dezinfectant. Chiar și împăratul Traian, acum 2000 de ani, a venit să vadă anume cum scoatem zeama din prune. Și când a văzut ce bună e țuica noastră de prună, n-a mai plecat de la noi și a dormit lângă butoi. Dacă ajung în Parlament, voi da o lege urgent și voi cere să se pună pe steagul țării o prună. Că de 2000 de ani, de la daci, de la romani, au luptat mereu străbunii să apere țara și prunii. Dă-le, Doamne, la români o țară plină de pruni, să facă țuică de prune și magiuni de uns pe pâine. Dă-le, Doamne, la români o țară plină de pruni. România fără pruni e ca satul fără câini. Dacă mă alegeți, vă promit două lucruri importante. Dacă mai e român încă ce n-are cazan de țuică, îi promit că într-un an va avea și el cazan. Iar unde văd un salcâm, îl tai și plantez un prun. Din fonduri europene să curgă țuică prin vene. Vă aștept la vot. Votați pruna. Votați PBCCD, Partidul Băutorilor de Țuică Creștini și Democrat. Vă aștept la vot.